Un incendiu puternic a izbucnit sâmbătă dimineață în comuna Scorțeni, satul Bordenii Mari, mobilizând de urgență mai multe echipaje de intervenție. Apelul la 112 a semnalat extinderea rapidă a flăcărilor la mai multe corpuri de locuit și anexe gospodărești. Pentru stingerea incendiului au fost trimise 2 autospeciale de stingere cu apă și spumă, precum și un echipaj smurd de la Garda de Intervenție Băicoi, iar detașamentul de pompieri Câmpina a intervenit cu o autospecială suplimentară. La sosirea pompierilor, focul se manifesta violent la anexe gospodărești și 2 construcții pe o suprafață de aproximativ 150 de metri pătrați, existând pericolul major de propagare la gospodăriile învecinate. Datorită intervenției rapide, pompierii au reușit să limiteze incendiul și să salveze o a 3-a gospodărie. În urma evenimentului, 2 persoane au fost rănite. O femeie în vârstă de 62 de ani a suferit arsuri de gradul 1 la nivelul mâinilor, pe aproximativ 3% din suprafața corporală, însă a refuzat transportul la spital. Un bărbat de 67 de ani a suferit arsuri de gradul 1 și 2 pe circa 10% din corp, la nivelul feței și mâinilor, fiind transportat de urgență la spital pentru îngrijiri medicale. După lichidarea tuturor focarelor și înlăturarea efectelor negative, pompierii au stabilit că incendiul a izbucnit cel mai probabil din cauza unei afumători lăsate nesupravegheate. În total, 2 gospodării au fost afectate, iar una a fost salvată în ultimul moment. Autoritățile reamintesc populației importanța respectării măsurilor de prevenire a incendiilor, în special în cazul utilizării afumătorilor, pentru a evita producerea unor tragedii similare.